Astăzi am upgradat contul unei fete pe stilă Brainrot. Oh, da! Am ajutat-o pe Sylvantic Stone să aibă numai secrete. Și nu uitați să dați un mare like. Like, vă rog. Oh, da, și suntem aici la baza lui Island Realul. Suntem aici cu Island Plushii. Și oameni buni, uitați-vă câte secrete am de galaxie. Car, cur, la grande combinațion, tortolini, dragonfrutini și toți nebunii. Și foarte multe secrete galaxie. By the way, aici sunt doar secrete. Deci, efectiv, nu cred că vedeți altceva în afară de secrete aici. Și dacă cumva am mers la etaj, avem și aici o secretă, nu știu cum vine chestia asta, un Las Tralaleritas, pentru că jos avem desigur Los Tralalelitos și practic asta este toată șmecheria. 100 de miliarde în cont și desigur că tot colectăm, frate, adică facem imediat triliardul pur și simplu și ne-am blocat pentru că vreau să